Bună ziua, dragii mei! Bine ați revenit iar pe canalul meu. Sunt Camelia, cei care nu mă cunoașteți, abonați noi. Și astăzi vreau să vă fac o rețetă super de la mama, că întâi a făcut-o ea și apoi și eu. Și de 40 de ani aceeași rețetă fac. Și dacă sunteți alături de mine și mă urmăriți, o să vedeți că nu este greu deloc, dar vă va ieși și o mâncare foarte, foarte delicioasă. Haideți să vedem ce avem nevoie pentru acest ardei umplut cu carne și orez. Și mai departe o să vă arăt. Avem nevoie de 500 de grame de carne de porc tocată, avem nevoie de 100 de grame de orez, eu l-am spălat, o ceapă mare sau două mai mici, mărar, un morcov, 3 căței baban de usturoi, piper, eu am piper așa, sare, paprika dulce, suc de roșii, 400 de mililitri, făcut în casă, și bulion, o lingură de bulion dacă nu roșește, și în ultimul rând avem nevoie de ardei. Eu am ardei așa mici și un gogoșar. Am 2, 4, 6, 8 ardei mici și am zis că dacă nu mi-ajung să pun și acel gogoșar. Și vreau să vă arăt și ulei, bineînțeles, care o să vi-l arăt la momentul respectiv. Vreau să vă arăt cum se curăță ardei, cum se scobesc. Îi avem aici, apăsăm așa și scoatem. Bineînțeles că îi vom mai spăla încă o dată. Deci, să vedeți dumneavoastră mai bine. Apăsăm cu degetul aici, aici, aici și scoatem ardei. Scoatem de semințe, încă unul, deci cu degetul mare. E foarte ușor. Și când ai coadă, când n-ai coadă, e mai greu. Deci, în continuare îi voi curăța, îi voi scobi pe toți. Ia uitați, și rămâne și doar îi clătim puțin de ce mai are pe dinăuntru. Și revenim după ce îi curăț pe toți să facem carnea. Am uitat să menționez că dacă ardeiul nu are codița aceasta cu care se poate împinge și trage, să vă arăt la gogoșar, care este identic. Băgăm cuțitul de jur împrejur. Roată și îl scoatem afară. Apoi curățăm toate impuritățile astea, îl spălăm din nou și așa se rezolvă. Haideți să facem carnea și după aceea spălăm și ardei. La carne avem nevoie
Tocăm ceapa. E o taie normal. Nu trebuie foarte mică. Morcovul îl tai pe din două. Că se distuie, băgăm la distuit, adică călit. Eu îi tai mai mari. Nu-mi place chiar mărunt. Usturoiul. Cui nu-i place usturoi sau morcov, nu trebuie neapărat să pună. Eu pun că nouă ne place. Pregătim o cratiță unde vom distui, adică unde vom căli aceste această ceapă, punem puțin ulei, cam 30 de mililitri să zic. Eu am o cratiță mai veche, special pentru prăjirea acestora. Dus la înăbușit puțin. Trebuia să las în 5 uleiul obișnuită să înăbușim morcovul, ceapa cu usturoiul puțin, nu le prăjim, le înăbușim. Și apoi punem puțin suc de roșii. Bineînțeles, punem și orezul.
și orezul puțin. Așa făcea mama mea. Asta e rețeta de la mama. Focul nu lăsăm foarte mare. S-a distuit și adică distuit. Poate nu știți ce înseamnă asta. S-a înăbușit, s-a călit. Aici am 400 de mililitri de roșii în bulion și punem cam 100 de mililitri peste această compoziție. O mai înăbușim și cu compoziția asta un pic. Acum putem să punem condimentele. Piper, sare, deocamdată punem așa și dacă va mai trebui paprika, o linguriță, putem stinge focul. Când e rece, punem și gustăm și când punem în compoziție și punem restul lăsăm să punem deasupra. Continuăm și punem orezul cu ceapa, roșiile și tot. Și amestecăm și gustăm să vedem dacă mai trebuie ceva. Dacă mai trebuie sare, piper sau eu știu alte condimente. Deci vreau să-mi iau o mănușă. Bag mâna să amestec cu mâna. Am niște mănuși special. Știți că cel mai bine se simte la mână. Gustăm sau punem pe limbă. Eu nu prea gust din carne crudă, pun doar pe limbă. Așa la gust e foarte bun. Amestec
amestecăm bine, nu mai trebuie nimic. Are și piper. Asta. Cam așa trebuie să arate. Și miroase incredibil. Incredibil miroase de frumos. Hai să începem cu gogoșarul. Îl împingem nu foarte, nu îndesăm mult, pentru că urmă iese ceva tare. Punem pe aici prin găuricile astea, să nu fie chiar gol, și apoi atât. Curățăm bine. Punem și în ardei cu degetul așa. Cred că toată lumea știe cum să umple un ardei, dar în special pentru rețeta asta este foarte bine pentru începătoare, pentru tinere. Vedeți? Atât. Nu îndesăm. Că dacă am îndesat, ea iese un guloi acolo. Așa, doar că mai fierbe și orezul. Atât. Și continuăm să umplem ardei. Dacă dumneavoastră aveți ardei mai mulți, din carnea asta s-ar putea să iasă mai mulți ardei. Doar așa, deci nu îndesăm, să pur și simplu îi dăm o față. Deci nu va ieși afară. Eu altă dată îi prăjeam, deci după ce îi umpleam, ori îi băgam la cuptor, ori îi prăjeam. Și atunci se coagula puțin carnea și aceasta de deasupra și nu ieșea, nu cu făină. Și aia să punem făină. Și așa îi umplem pe toți și revin când trebuie să-i punem în cratiță. Restul lăsăm să punem deasupra. Continuăm și punem orezul cu ceapa, roșiile și tot. Și amestecăm și gustăm să vedem dacă mai trebuie ceva.
Dacă mai trebuie sare, piper sau eu știu alte condimente. Vreau să-mi iau o mănușă. Să bag mâna, să amestec cu mâna. Am niște mănuși special. Știți că cel mai bine se simte la mână. Și gustăm sau punem pe limbă. Eu nu prea gust din carne crudă. Pun doar pe limbă. Așa la gust e foarte bun. Amestecăm bine, nu mai trebuie nimic. Are și piper. Uitați. Cam așa trebuie să arate. Miroase incredibil. Incredibil miroase de frumos. Hai să începem cu gogoșarul. Îl împingem nu foarte, nu îndesăm mult, pentru că urmă iese ceva tare. Punem pe aici prin găuricile astea, să nu fie chiar gol. Și apoi atât. Îl curățăm bine. Punem și în ardei cu degetul așa. Cred că toată lumea știe cum să umple un ardei, dar în special pentru rețeta asta este foarte bine pentru începătoare, pentru tinere. Vedeți? Atât. Nu îndesăm. Că dacă am îndesat, ea iese un buguloi acolo. Așa, doar că mai fierbe și orezul. Atât. Și continuăm să umplem ardei. Dacă nu aveți ardei mai mulți, din carnea asta s-ar putea să iasă mai mulți ardei. Doar așa, deci nu îndesăm, să pur și simplu îi dăm o față, nici nu va ieși afară. Eu altă dată îi prăjeam, deci după ce îi umpleam, ori îi băgam la cuptor, ori îi prăjeam. Și atunci se coagula puțin carnea
și aceasta de deasupra și nu e așa, nu cu făină. Ce e aia să punem făină? Și așa îi umplem pe toți și revin când trebuie să-i punem în cratiță. Am revenit, pardon, și încercăm întâi cratița în care punem, măsurând ardei. Eu așa fac. Deci acest gogoșar îl pun pe centru și restul de jur împrejur pun ardei. O să vă arăt după ce i-am pus în picioare. Vedeți? Cam așa. Pun apă peste ei și băgăm la fier. Întâi la început punem jumătate din cantitate până la jumătatea ardeiului ca să prindă un pic de coagulare carnea. Ascultați-mă. După aceea, când vedem că se albește carnea aici, punem restul de apă, da? Și punem la foc. Și lăsăm să fiarbă, asta depinde de ardei, de ardei de fapt. Carne tocată, orezul călit, punem și un capac și când vedem, când mai ne uităm din când în când și probăm ardei, facem sosul de roșii care va veni și cu puțină făină, eventual să îngroșăm. Și nu mai e decât în sos tot așa, punem puțină sare, o să vă arăt la momentul respectiv. Piper, eu știu, foi de dafin eu nu pun, deci nu-mi place, n-am învățat să pun foi de dafin și nu-mi place la mâncarea aceasta. La chifteluțe cu sos, la alte mâncăruri. Mai pun puțin bulion, să vedem cum se face sosul, o să vă arăt atunci. Vreau să vă arăt cum s-a coagulat deasupra ardeii noștri. Deci am pus aproape la jumătate și n-a ieșit carnea din ei. Când facem sosul, mai adăugăm puțină apă și sosul care îl voi face, dar am vrut să vă arăt că așa se face. Se pune jumătate din cantitatea, la jumătatea 3/4, să zic, ardeiului, ca să nu iasă carnea. Revin când fac sosul. Punem sucul de roșii care a mai rămas. Am pus o linguriță de bulion. Și acum trebuie să gustăm. Trebuie fiert puțin. Punem
fac puțin cam dietetic. 3 linguri de ulei și acum gustăm de sare. O altă lingură. Mai punem puțină sare, puțin piper. Dar puteți condimenta după plăcerea dumneavoastră, după cum v-ați obișnuit. Lăsăm să fiarbă. S-au întărit, n-a ieșit niciun pic de carne. Că nu mai vreau să gust. Dulceac, puțin de la gogoșar, foarte bun. Deci să mai punem un pic de paprika. O linguriță de paprika am pus, dar nu e iute. Cine vrea iute, poate să pună. Ia pișor un pic. Mai punem puțină apă acum. După aceea îi vom lăsa să scadă ei. Ca să fiarbă bine și gogoșarul. Revin când o să fie la gata. Gata, doamnelor și domnilor, am terminat. Așa arată rețeta noastră. Am pus gogoșarul și cu ardei umpluți. Sunt senzațional de buni și miros incredibil. Foarte frumos, foarte bun. Hai să încercăm. Se topește în gură. Ce bun sunt. Foarte bun. Și cu zeamă nemaipomenit de bun. Vedeți? Foarte, foarte bun. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu ezitați, vă rog să o urmăriți până la capăt, să aflați toate secretele și să mă urmăriți în continuare. Veți avea mult de câștigat și dacă puteți să mă ajutați să mă susțineți, mai bine zis, cu abonați, cu like-uri, cu cum vreți dumneavoastră să mă ajutați. V-am spus că mi-am pierdut canalul, am avut alt canal cu mulți abonați și am început-o de la început. Asta e viața, ce să facem. Și
poate dă Dumnezeu să reușesc cât de cât să îmi fac chiar abonați. Dacă v-a plăcut această rețetă, să mă urmăriți în continuare. Eu vă sărut cu drag. Poftă mare! Pa, pa!